poporul e adunat în locul acesta. Iată cuvântul celui preanat. Anul acesta, zice Domnul, pământul și cerul vor striga tare, zice Domnul. Dar iată, omul muritor, omenia, zice Domnul, au ochi și nu văd, au urechi și nu auzi, zice Domnul, și nu vor auzi glasul meu. Vor fi un an cu semne mari și multe, zice Domnul, care voi vorbi omului trecător, zice Domnul, dar ei nu vor lua seama. Nu tot așa va fi cu tine, zice Domnul. Vei privi și iată ce spun în seara aceasta, să nu te temi de groaza care vântă, zice Domnul. Căci iată, cine ia numele meu, zice Domnul, ca scut, va fi la adăpost, zice Domnul, și voi binecuvânta pe cel ce ia numele meu, zice Domnul, nu în deșert, ci ca scut, zice Domnul. Claus, Aupil, Blanto, Șere, Nandi, Limigheno, Nanto, Rabi, Zai, Cudigă, Raus, Santo, Spiro. Anul acesta va fi un an de culturări, zice Domnul, de răscruci, de drumuri. Iată, omenirea nu mă știe încotro să apuce și iată, nu au planul de viitor, zice Domnul, căci omul se uită la astăzi și mâine nu mai vede, zice Domnul, dar pentru tine, zice Domnul, iată ce zice cel înalt, anul acesta voi turna din Duhul meu, zice Domnul, te voi binecuvânta și nu vei duce lipse de pâine, zice Domnul, îți voi da pâinea cea de toate zilele, vei vedea tu însuți, zice Domnul, când alții nu au și tu vei avea, zice Domnul, căci iată, eu sunt Domnul care por de grijă, de aceea tu să nu te temi, zice Domnul, fii credincios, zice Domnul, și vei vedea mâna mea la lucru, zice Domnul, chiar în locul acesta voi lucra în așa fel, încât voi nici nu vă gândiți, zice Domnul, voi întări inimi de sănătărduite, vă voi atinge de cel care vă strigă, zice Domnul, și vă voi comorâi ca să-l ridic, să-l întăresc. Și veți auzi mărturia, zice Domnul, căci eu sunt Domnul care nu mă schimb și am milă de copiii mei, zice Domnul. Rocaha, Serenicrau, Santu, Shiloh. Iată, omul muritor în mândria lui se va ridica și va zice, al meu este pământul și eu domnesc și eu stăpânesc și pot să fac ce vreau, neștiind că securea aș fi fost înfiptă la rădăcină, zice Domnul, și va mai urma o vreme scurtă și veți vedea copac după copac cum se va dărâma, zice Domnul, și nu vor fi puțini la număr, așa cum furtuna doboară pădurea, așa va fi pe pământ, zice Domnul. Unde este căpeterile și mândria lor, zice Domnul, se va pune întrebare, zice Domnul, dar nimeni nu se va ridica să spune căci eu sunt, căci unul singur este cel care e la târma vremurilor și a universului. Eu sunt Domnul, poporule, să nu te temi, căci vremea este scurtă. În curând, zice Domnul, o sara șere, au fără la o santu șilo, se va lumina, zice Domnul, o sneva orge la antu șilo, și ce-ați crezut, veți vedea cu ochii, că ziua Domnului este aproape. 12 ani.